Încep. De acum te descurci, da? Te-am lăsat în sală. Toată strategia sau toată gândirea noastră în ceea ce privește venirea noastră aici. Această inițiativă, care se cheamă Ridică de Șură, stimulează persoane care sunt cu probleme locomotorii și cu probleme de vedere. Aceste persoane se înscriu într-o filială de tip familie. Ceea ce este, am putea spune, unic în acest proiect este faptul că noi ne întâlnim într-un mod permanent, la intervale de timp regulate, unde socializăm și pur și simplu facem schimb de vieți. Cele care sunt puse la dispoziția tuturor,